Oare dacă vorbesc cu o cameră și îmi imaginez că totuși sunt niște oameni de partea cealaltă care se uită la chestia asta, se pune ca o activitate extrovertită sau introvertită? Pentru că dacă vorbesc cu o cameră, practic sunt numai eu cu mine, deci e o chestie introvertită și sunt gândurile mele cu mine, dar dacă mă gândesc că sunt oameni de partea cealaltă și că interacționez cu ei, chiar și într-un mod indirect, atunci e o chestie extrovertită? Haideți să vorbim despre anxietatea mea socială. Mi-am adus niște răptii cu ciocolată pentru că nu știu cât de lungă va fi discuția asta. Nu mi-am scris nimic, nu am nici cea mai vagă idee care sunt punctele pe care vreau să le discut. Știu doar că am mai multe chestii în minte despre care aș vrea să vorbesc, pentru că mă gândesc că mai există cel puțin o persoană care se poate uita la acest video, care s-ar simți înțeleasă. Să începem cu începutul. Tocmai am ajuns acasă după ce am avut o zi foarte plină din punct de vedere social. Am fost la un eveniment care a durat mai multe ore, unde a trebuit să interacționez cu oameni cunoscuți, cu oameni necunoscuți, să cunosc oameni noi, să îmi fac prieteni, să vorbesc cu prietenii pe care aveam deja și eu mă consider o persoană cu un nivel de anxietate socială mediu spre ridicat. Nu știu exact cum a început toată chestia asta, nu știu exact de unde, care au fost motivele care au stat la baza anxietății mele sociale, dar de când eram foarte mică știu că nu-mi plăcea să vorbesc cu oameni pe care nu-i cunosc. Când era vorba de a ține un discurs sau a vorbi în fața unui public, venea imediat să plâng și tremuram toată. Ideea de a interacționa cu un număr mare de oameni mă speria. Știu că până de foarte curând și chiar încă mai am momente când trebuie să intru într-o încăpere cu mulți oameni. În primul rând mi este de foarte mare folos dacă știu cum arată încăperea aia dinainte și încerc să caut poze. În al doilea rând, nu pot să fac contact vizual cu oamenii, mai ales dacă sunt oameni necunoscuți. Când trec prin zone aglomerate, de fiecare dată îmi scot telefonul pentru că nu pot să fac contact vizual. Când trebuie să întâlnesc oameni noi, îmi pun mereu tot felul de probleme în cap și încerc pe cât posibil să împiedic întâlnirile alea, adică știu că sună foarte urât și chiar este foarte urât, dar chiar când eu sunt persoana care propune ieșirile, de fiecare dată când ieșirile nu se mai pot întâmpla, sunt extraordinar de ușurată. Dar întorcându-mă la ce spuneam, tocmai am venit de la un eveniment în care a trebuit să interacționez social și ajungând acasă m-am așezat pe un fotoliu și mi-am dat seama că mai vreau să interacționez cu oameni. Mi-am dat seama că sunt încă în starea aia de euforie, să spunem, pe care o am în momentul în care chiar interacționez cu oameni și care chiar sunt în contexte sociale care îmi fac plăcere și pe care vreau să o prelungesc cât de mult posibil. Adică, de exemplu, dacă sunt la o petrecere, imediat cum se termină petrecerea aia, îmi doresc să se continue petrecerea sau să fac ceva, să continui să ies cu prietenii, să continui să stau în oraș, pentru că mă simt bine și vreau să mă simt bine în continuare. Și în același timp, după momente din astea foarte încărcate social, simt nevoia să îmi iau timp pentru mine, să mă relaxez și să-mi încarc bateriile sociale. Și stând pe fotoliu, după ce m-am întors de la acest eveniment, aveam problema asta, pentru că pe de o parte îmi doream să continui cu starea de euforie socială, pe de altă parte simțeam nevoia să-mi reîncarc bateriile sociale. Oricât m-aș gândi logic că o opțiune e mai bună decât alta, de exemplu, aș avea mai mult de câștigat dacă aș ieși cu cineva imediat după ce m-am întors de la eveniment, sau aș avea mai mult de câștigat dacă aș sta înăuntru și aș fi productiv, aș citi o carte, ceva de genul ăsta. Există acel FOMO, Fear of Missing Out, pe care l-am imediat cum iau decizia de a alege o opțiune sau alta și care îmi roade creierii și îmi spune că am făcut decizia greșită. Dacă aleg să stau înăuntru, mă gândesc la toate oportunitățile pe care le-am ratat și toate momentele faine pe care aș fi putut să le am cu prietenii dacă ieșeam. Dacă ies, mă gândesc la toate orele pe care le puteam băga în ceva mai productiv, toate lucrurile pe care puteam să le fac dacă stăteam acasă, toate cărțile pe care le puteam citi, toată munca pe care puteam să o fac. Și mă simt așa, fie trasă într-o parte, fie în alta. O altă problemă, să spun, cu care mă confrunt când vine vorba de situații sociale este că după interacțiunile sociale, cu cât interacțiunile sunt mai intense, cu atât am nevoie de o perioadă mai mare pentru mine, în care uneori, dacă situațiile sociale au fost foarte intense, m-am distrat foarte tare, pur și simplu creierul meu ia o pauză, adică am o perioadă, uneori poate să fie și de o zi, două, dacă am avut o petrecere super faină sau dacă am fost plecată un weekend cu prietenii, în care nu pot să fac nimic.
nu mă simt în stare de nimic productiv, nu vreau să ies din casă, nu vreau să mă văd cu nimeni, pur și simplu vreau să stau eu cu gândurile mele și nici măcar nu pot să folosesc cuvântul vreau, pentru că parcă nu vreau nimic în momentul ăla. Parcă plutesc în derivă, cred că mi se pare cea mai reprezentativă imagine mentală. Pur și simplu parcă plutesc în derivă, după ce am fost pe un vas de croazieră, poate dura jumătate de zi, o zi, 2 zile, apoi dau de o insulă și viața își reia cursul normal. Nu știu dacă există un termen pentru chestia asta, probabil că există. Am citit despre disociere și mi se pare că s-ar putea ca asta să fie ce se întâmplă, dar nu sunt o specialistă, nu știu despre ce vorbesc, doar citesc despre lucrurile astea și atunci nu pot să spun clar că da, ăsta este un episod de disociere. Știu doar că nu se simte totul pus la punct. Totul devine așa un pic difuz, nu pot să mai dau o formă exactă lucrurilor, evenimentelor. E foarte greu de pus în cuvinte, dar dacă ați trecut prin chestiile astea, sunt sigură că știți la ce mă refer. Un alt punct când vine vorba de interacțiunile sociale și punctul ăsta are legătură cu experiența mea în sfera asta de social media și cu a fi o persoană publică, but not really, o persoană semi-publică, să spunem. Spun asta pentru că, deși am o pagină cu foarte mulți urmăritori, majoritatea sunt străini și atunci nu pot să spun că am experiența aia de persoană foarte cunoscută din România. Chiar dacă am 200 și ceva de mii de urmăritori pe Instagram, nu mă întâlnesc cu ei pe stradă și nu mă oprește lumea pentru că majoritatea sunt din alte țări. Ceea ce din punctul meu de vedere este super ok, pentru că reacționez foarte straniu în momentele rare când mă oprește lumea, pentru că, din nou, anxietatea mea socială nu-mi permite să fiu foarte deschisă și uneori s-ar putea ca oamenii să aibă o părere foarte nașpa despre mine în urma întâlnirilor astea, pentru că mă panichez și nu știu cum să reacționez și îmi tremură vocea și nu pot privi persoanele direct în ochi și îmi pun tot felul de probleme și mă gândesc după, dacă am avut o întâlnire de 5 secunde cu o persoană care m-a recunoscut, pentru tot restul săptămânii mă gândesc că persoana aia crede acum că sunt ultimul om de pe pământul ăsta și că am abilitățile sociale ale unui șobolan. Cred că șobolanii chiar sunt animale foarte sociabile, așa că nu știu dacă ăla a fost un exemplu bun. Întorcându-mă la ideea de la care am pornit, faptul că am o prezență online îmi face să-mi pun o groază de alte probleme la un alt nivel, pentru că mă gândesc tot timpul, când mă întâlnesc cu oameni care îmi spun că mă știu de pe Instagram, că oamenii ăia au anumite preconcepții despre mine și că cred că sunt o persoană foarte fun și că sunt o persoană amuzantă pentru că postez story-uri amuzante și că reușesc să mă exprim cât de cât decent, pentru că de obicei story-urile pe care le pun sunt story-uri verificate și în care consider că mă exprim ok și sunt story-uri pe care le refac dacă nu mi ies ok și există panica asta că nivelul așteptărilor lor este aici și eu sunt undeva aici și panica asta, frica asta mă face să reacționez și mai rău, pentru că pe tot parcursul conversațiilor astea pe care le am cu oameni care îmi spun că mă cunosc, mă gândesc constant că e dezamăgitor să mă cunoască în persoană, că nu sunt așa cum și-au imaginat ei, că sunt, chiar dacă în primul rând îmi dau o importanță mult prea mare. Asta este o altă problemă cu anxietatea socială. Mă gândesc că, Doamne, oamenii ăștia se gândesc la mine că sunt nu știu cum, că sunt nu știu cum, că sunt nu știu cum, că și ei au reîntors același eveniment, cum l-am reîntors și eu pe toate părțile, dar nu e așa, adică sunt conștientă că și ei, la fel ca toți ceilalți, se gândesc la ei, nu la persoanele cu care interacționează. Adică noi toți suntem programați să ne gândim la noi, nu la ceilalți. Și ăsta este un lucru pe care îl știu și de care sunt conștientă, dar în momentele alea, creierul meu alege să își pună în față toate problemele pământului. Este un gândac care merge pe podea în fața mea și nu știu ce să fac. Nu știu unde s-a dus gândacul. Îl văd iar. Anyway, o să stau așa pentru restul videoului pentru că mi este frică de gândaci. Cum spuneam, videoul ăsta este all over the place și îmi pare foarte rău. Nu știu exact care este tema lui. Presupun că e mai mult experiența mea cu anxietatea socială. Mereu am crezut că am o anxietate socială foarte mare, chiar dusă la extrem, pentru că în jurul meu am avut constant persoane foarte extrovertite și care nu aveau niciodată probleme de genul ăsta, inclusiv persoane din familia mea, surorile mele, de exemplu. Ele dădeau telefoane singure, mie mi-era frică. Încă nu mă programez singură la dentist, adică am 22, aproape 23 de ani și prefer ca mama să mă programeze la dentist. No comment, efectiv, no comment. Persoanele de la școală nu aveau probleme de genul ăsta. Când venea vorba de ținut prezentări, vorbeau foarte fluid, nu le tremurau mâinile, nu le tremura foaia cum îmi tremura mie, nu le dădeau aproape lacrimile când trebuiau să vorbească cu un public și de asta mereu m-am poziționat undeva foarte sus
pe scara anxietății sociale, dar apoi am cunoscut oameni care erau și mai anxioși decât mine și mi-am dat seama că în situații în care sunt doar eu cu persoane de genul ăsta, pot să îmi las deoparte anxietățile sociale și să iau eu oarecum frâiele. Nu știu dacă are sens, dar parcă știind prin ce trec, știu că le este mai rău decât mine și pot să-mi asum o responsabilitate pe care nu aș putea să mi-o asum dacă aș fi conștientă că în jurul meu sunt persoane mai puțin anxioase decât mine. Ca să dau un exemplu super concret, mie nu-mi face absolut deloc plăcere să comand când sunt în oraș cu oameni, să chem un chelner, să discut cu chelnerul, să fac un semn, să cer nota, lucruri de genul ăsta, care sunt lucruri foarte normale, dar mie nu-mi face absolut deloc plăcere. Mă simt foarte inconfortabil făcând lucrurile astea. Când sunt cu persoane care sunt mult mai capabile social decât mine, nu fac asta niciodată. Le las pe ele să facă lucrul ăsta. Nu le spun, mă, eu nu fac asta, pur și simplu ele își dau seama oarecum din contextul social că eu nu o să mă ofer. Adică dacă îmi spun, hei, cere tu nota, o să cer nota, pentru că nu m-aș simți prost să refuz. Dar de cele mai multe ori nu o fac. Dar dacă sunt cu o persoană care este mult mai anxioasă social decât mine și văd lucrul ăsta și simt lucrul ăsta, nu o să-mi pun problema, imediat o să cer nota și de asta acum mă descriu ca o persoană cu anxietate socială medie spre mare, pentru că mi se pare oarecum adaptabilă în funcție de context. If that makes sense. O să tot spun if that makes sense, pentru că mi se pare că nimic din videoul ăsta nu are sens, adică... Și mai este un lucru care mereu m-a contrariat. Mereu se spune că dacă ai anxietate socială și dacă simți nevoia asta să-ți reîncarci bateriile, ești introvertit. Să citesc puțin care este definiția de la introvertit și extrovertit, ca să nu spun prostii. O persoană extrovertă și-a energia din lumea exterioară, de la oamenii, locurile și lucrurile din jurul său. Aceasta își direcționează tot interesul către lumea exterioară și astfel se revitalizează. Deși persoanele introvertite sunt puse în general într-o lumină mai puțin bună decât cele extravertite, a fi introvertit nu este un lucru negativ. Acest lucru înseamnă doar că energia unui introvertit vine din interior. Acum, probabil că definițiile, așa cum le-a conceput Carl Jung, sunt mult mai complexe de atât, dar asta este ce știam și eu în general, că a fi extrovertit înseamnă că ții energia din exterior, iar a fi introvertit că ții energia din a fi cu tine însuți. Din punctul ăsta de vedere, eu, cu toată anxietatea mea socială, mereu m-am considerat mai mult extrovertită. Și am și făcut testul Myers-Briggs, care știu că se spune că nu este foarte accurate, dar l-am făcut de-a lungul anilor, cred că de vreo 5 ani deja, și de fiecare dată mi-a ieșit că sunt NFP, care, cum arată și prima literă din NFP, înseamnă extrovertit, something, feeling, something. Nu știu exact care este definiția, dar dacă vreți să-l faceți și voi, este un test destul de lung, care îți atribuie una din 16 personalități. Din punctul ăsta de vedere, mereu am simțit că sunt extrovertită și mi se pare ciudat să fii extrovertit cu anxietate socială, adică sunt două concepte pe care eu nu le-aș asocia. Mi-am spus că dacă am probleme în a interacționa cu oameni noi, atunci clar nu pot să fiu extrovertită. Deși acum mi se pare stupid, pentru că până la urmă, conform definiției pe care am citit-o mai devreme, a fi extrovertit nu înseamnă a-ți lua energia din a te întâlni cu oamenii noi, ci a-ți lua energia din oamenii din jurul tău. Până la urmă, încadrarea asta nu mi s-a părut niciodată că are foarte mult sens. Mi se pare că mai mult sau mai puțin toți suntem ambiverți și că acționăm fie într-un mod extrovertit, fie într-un mod introvertit în funcție de context. Adică, cu siguranță o să am zile, săptămâni, luni în care o să fiu mai introvertită, cu siguranță o să am zile, săptămâni, luni în care o să fiu extrovertită. Nu pot să spun că m-am născut și voi trăi și o să mor extrovertită sau introvertită. Anyway, cred că motivul pentru care fac videoul ăsta acum, dacă stau să mă gândesc, este că foarte rar am interacționat cu oameni care au putut să înțeleagă la ce mă refer. Toată discuția asta în capul meu a pornit de la o interacțiune pe care am avut-o chiar astăzi cu o prietenă pe care mi-am făcut-o destul de recent, care este și ea foarte anxioasă din punct de vedere social și care a știut exact la ce mă refer, dar înainte să o cunosc pe ea, mereu am simțit singură și neînțeleasă, oricât de cringe ar suna, pentru că sora mea nu se simțea la fel. Adică ea avea momente în care voia să fie singură și se considera introvertită, dar nu avea anxietate socială și nu înțelegea problemele mele în legătură cu interacțiunile sociale. Cum am mai spus, majoritatea persoanelor cu care am fost înconjurată
erau extrovertite clar și sunt extrovertite și mereu am fost atrasă de persoane extrovertite pentru că am simțit că mă scot afară din cochilia mea și că mă împing pe mine să fiu o persoană mai bună. Sper că măcar o persoană care se uită la videoul ăsta se simte mai puțin singură uitându-se la el. Sper că își va da seama că nu trebuie neapărat să se încadreze fix într-o categorie introvertit, extrovertit, nici măcar ambivert, care presupune că există un echilibru perfect între cele două. E inutil să te pui într-o cutie de genul ăsta din punctul meu de vedere, dar nu e inutil să înțelegi care sunt momentele în care ai nevoie de o pauză socială și să-ți reîncarci bateriile și care sunt momentele în care ai nevoie să fii înconjurat de oameni. Cred că cel mai complicat este să găsești procentajul perfect în care ai nevoie de amândouă. Adică poate pentru unii oameni este 30% momente pentru tine, 70% momente cu alți oameni. Poate pentru alții este 50-50, presupun că ea sunt ambiverți. Și poate pentru alții este 90% momente pentru tine, 10% interacțiuni umane. Și oricare ar fi procentajele astea, chiar dacă e 99% unul și 0,01% altul, dacă asta este ce vă face fericiți și dacă ăsta este echilibrul vostru și așa vă simțiți cel mai bine cu voi și cu lumea din jurul vostru, înseamnă că ați găsit ce trebuie. Și cred că o să mă folosesc de lunile, anii ăștia, nu știu cât o să dureze, poate 20-30 de ani, de perioada asta din viața mea, ca să-mi dau seama care este procentajul perfect pentru mine. Hopefully o să-l găsesc, dacă nu, măcar o să mă distrez încercând să-l găsesc.